Întregul codex pare scris de aceeași mână, cu aceeași presiune, același stil, aceeași energie. Nu există fluctuații, nu există semne de oboseală, nu există nicio diferență care să indice că ar fi fost lucrat în ani diferiți sau de scribi diferiți. Specialiștii spun că, realist vorbind, o astfel de carte ar fi avut nevoie de 25 până la 30 de ani de muncă neîntreruptă. Și totuși, scrisul este perfect uniform, ca și cum ar fi fost realizat într-o reușită continuă, imposibil de menținut uman. Nu există schițe, corecturi, pregătiri, nimic. Totul pare scris din prima, fără ezitare. Aici legenda devine întunecată. Se spune că, în noaptea în care trebuia să creeze cartea, Herman, închis în